fost o zi tare plină astăzi la Centrul Ana și copiii din Urlați. I-am avut alături de noi pe prietenii de la Asociația Medicover, care fac un loc de joacă pentru copii și știm că mișcarea înseamnă sănătate și bucurie și le suntem recunoscători pentru asta. A fost alături de noi și un echipaj al Jandarmeriei Române, care a făcut niște exerciții tare practice și simpatice cu copiii. A fost și un cățel lup tur, care ne-a arătat ce înseamnă să fii disciplinat și să îți faci treaba cum trebuie. A fost o zi plină și cu multă bucurie și mulțumim tuturor celor care au fost alături de noi. Centrul Ana și copii din Urlați funcționează din 2014. Astăzi vin de zi aici, după școală, 50 de copii care primesc 2 mese calde, ajutor la teme. Tot cu ajutorul nostru merg în tabere, în excursii, primesc hăinuțe, rechizite și tot ce au nevoie pentru a merge zilnic la școală. Ne bucurăm că facem evenimente cu voluntari, ne bucurăm că suntem alături de copiii de care aceștia au grijă și că împreună cu voluntarii noștri facem un loc de joacă frumos, pe care o să-l și vedeți și l-ați văzut deja în imagini cum se construiește. Prietenii de la Jandarmeria Română sunt iarăși alături de noi să-i ajute pe copii să învețe mai bine ce înseamnă să se apere, ce înseamnă partea distractivă din spatele muncii pe care o vedem la aceștia. După 2 ani de pandemie, reușim să facem evenimente cu mulți oameni, cu mulți copii, cu mulți voluntari, reușim să ne vedem, reușim să construim împreună, și acest lucru ne bucură foarte tare. Într-un efort atât de mic, dăruind puțin timp, reușim să facem acești copii fericiți, să se bucure de locul de joacă și să se bucure de momentele acestea petrecute împreună.